Mă duc doar până la magazin. Mă duc doar până la magazin. Am zis mă duc doar până la magazin. Iau pâine, lapte și mă întorc puțin. Mi-am pus geaca, cheia, telefonul în buzunar și am plecat ca omul simplu, fără niciun plan măcar. Dar magazinul parcă știe ce să-mi facă. Intru după una și ies cu toată viața-n plasă. Un detergent, niște fructe, ceva la reducere și un gând nou care îmi schimbă iar direcția. Mă duc doar 5 minute, jur că nu stau mult, dar mintea mea pornește când vede orice raft. O sacoșă, 2-3 și deja simt cum se naște un proiect nou pe drum. Mă duc doar până la magazin și ies cu 3 sacoșe, nu mă pot abține. 2 idei și un proiect nou în cap. Am plecat după pâine, m-am întors cu plan mapat. Mă duc doar până la magazin, dar viața cu mine nu merge lin. Cumpăr ce trebuie plus ceva divin și mai inventez o lume până revin. Am văzut o agendă și am zis asta-i semn. Un pix colorat și un coșuleț din lemn. N-aveam nevoie, dar parcă m-a chemat și acum am un plan nou frumos organizat. Pe telefon notez video, postare, idee, ceva cu mame, cafea și femei. Mă sună cineva, unde ești, mai vii? Eu zic, sunt pe drum, dar am idei mii. Nu e vina mea, inspirația m-a prins printre rafturi, oferte și un bec aprins. Am zis că iau strict ce scrie pe listă, dar lista mea a devenit artistă. Mă duc doar până la magazin și ies cu 3 sacoșe, nu mă pot abține. 2 idei și un proiect nou în cap. Am plecat după pâine, m-am întors cu plan mapat. Mă duc doar până la magazin, dar viața cu mine nu merge lin. Cumpăr ce trebuie plus ceva divin și mai inventez o lume până revin. O pungă cu legume, una cu visuri mari, una cu chestii mici, dar importante, clar. Pe bani scris bugetul meu plângând, dar sufletul meu zice, lasă că-i bun gând. Ajung acasă, pun pungile jos, copiii întreabă, mami, ce-ai luat frumos? Eu zic de toate și încă ceva fin. Un proiect nou născut la magazin, pentru femeile care pleacă după lapte și se întorc cu planuri pentru 7. Pentru mamele cu mintea plină mereu, care fac dintr-o ieșire un nou traseu. Nu e haos, e creativitate, cu bon fiscal și responsabilitate. Nu e shopping, e inspirație în mers, cu 3 sacoșe și un univers. Mă duc doar până la magazin, dar se știe deja cum revin. Cu 3 sacoșe, 2 idei și un vis și încă un proiect pe jumătate scris. Mă duc doar până la magazin și jur că de data asta mă abțin. Dar dacă apare ceva bun pe drum, să nu mă judecați, așa sunt eu acum. Am plecat după pâine, m-am întors cu destin, cu planuri, sacoșe și zâmbet puțin. Data viitoare promit solemn și senin, mă duc doar până la magazin.